Anton Pan, despre conversații sau petreceri și glume. Povestea vorbii. Un surd, caprele păzind și la umbră adormind, după ce s-a deșteptat și împrejur s-a uitat, nici o capră n-a văzut și crezu că le-au pierdut. A le căuta plecând și din loc în loc umblând, zări un plugar cioplind și la un gard împletind. Să duse a-l întreba de-i le-au văzut auba. El iarăși tot surd fiind și ce zice neștiind, socotică l-a întrebat de mai are de lucrat. Și nasul în sus ardicând, arătă cu el zicând, iată, mai am puțin tel până la acel copăcel, apoi sprăvesc, mă duc d-amiaz ceva să îmbuc. Așadar el a plecat spre unde i-a arătat, socotind că i-ar fi spus că pacii turmai s-a dus. Zicând, de le voi găsi și tu te vei folosi, că e în ele un țap, cu cornul drept frânt în cap, pacel îți făgăduiesc, că pe loc ți-l dăruiesc. Deci acel loc ocolind și turma în crâng găsind, s-a întors către lucrător zicând cu chip zâmbitor, iată, mă țiu de cuvânt, n-a țapul cu cornul frânt, plugarul cum s-a uitat îi răspunse supărat. Să ferească Dumnezeu! Nu, nu i-am frânt cornul eu. Ciobanul îi zise iar, te necăjești în zadar. Nu-ți dau altul sănătos, dar pe acesta bucuros. Plugarul țap împingând, se uită urât, zicând, mă, o, omule nătâng, cum eram cornul să-i frâng, când eu nici nu l-am văzut, nici să mă uit, am șezut. Fiind aceștia acum la marginea unui drum, văd pe o fată trecând și la cânepă torcând. O opresc, o chem pe loc, o aduc aci în mijloc și unul și altul se pun și cearta între ei își spun. Ea, întâmplându-se iar surdă ca și dânsii chiar, gândi că o întreb pe ea pe cine-i place să ia și le zise, de vreți voi, eu iau pe unul din doi. Apoi fi tu, fie el, mie îmi plăceți tot un fel. Pe când aceasta spunea, iată și un popă venea. De bătrân se cocoșa și călare fără de șa, ei pe loc cum l-au zărit și pe dânsul l-au oprit, și ca să-i spuie s-au pus toți cum ziseră mai sus. Preotul, surd fiind iar și ce zic neavând habar, când la unul ascultă, când la altul se uită și sărind jos după cal, zise, de-i al tău n-al, că la treaba mea mergând îl găsi colea păscând, și pe el m-am aruncat să mă duc până la îl sat. Deci, ei cum s-o fi înțeles, nu pot să vă spui ales. Că cu toții au plecat și-au mers la zapciu în sat să-i împace la un fel, că doar n-o fi surd și el. Zapciul în acea zi, când a vrut a-i auzi, s-a întâmplat al nemeri când nu-i putea suferi și vorbă când nu-i plăcea, fiindcă cură făcea, că umblase cam zarif și era puțin zaif. Venise atunci la el și un meșter cu un cojocel și să necăjise foc că nu-l încăpea deloc. Surzi grămadă intrând, fără a-și aștepta rând, toți deodată s-au pornit, îi spun la ce au venit. De părea că urlă lupi și albinele la stupi. Plugarul jura pe sfânt că el cornul nu-i afrânt, ciobanul striga înalt, ăsap îi dau, nu-i dau alt. Fata arăta și ea că pe unul din doi ea, preotul spunea de cal, arătându-și al său hal, cum că el nu l-a furat și nu mai l-a încălecat. Zapciul privind uimit la lucru nepomenit, fiind ce supărat foc, de cură și de cojoc, se dezbrăca în acel ceas și zise, strâmbând din nas, să n-am parte de-st cojoc, și l-aruncă în foc, să se prefacă cărbuni de nu sunteți voi nebuni. La așa oameni pătimași, poate crede cineva și când îi taie vreun cuvânt și rămâne vorba în vânt, dar ți-e ciudă foarte mult când aud și nu ascult.